IG Entertainment plănuiește să debuteze un grup de fete din China. Shining Entertainment, sub filiala chineză a agenției IG Entertainment, a lansat fotografii cu două membre pe pagina lor de Weibo, și anume Vicky Wei Chen, născută în anul 2000, Zhang Wang Shi, născută în 99. Vicky și Jane au participat amândouă la cunoscuta emisiune de supraviețuire pentru idol din China, Young With You. Această trupă de fete va fi a patra generație de idol de la IG Entertainment și prima internațională. Recent, JYP Entertainment a debutat primul lor grup de fete din Japonia, Nizi-U, care a câștigat popularitate nu numai în Japonia, ci și în lume. Mulți se întreabă dacă IG ar putea să obțină un impact la fel de mare cu grupul lor de fete din China. Noua trupă de fete este complet diferită față de cealaltă trupă feminină pe care plănuiește IG Entertainment să debuteze anul viitor în Coreea. Încă nu s-a anunțat nimic oficial. Așteptăm cu nerăbdare mai multe informații despre viitorul grup. Voi ce părere aveți? Este necesară a treia formație? Blackpink va mai fi în centrul atenției sau nu? Nu uitați să vă abonați la Băiețel Entertainment pentru mai mult.